femeie de la Biroul Siguranță Copii, zice doamna Lorința Șoșu. Dumnealui sunt angajați de la Inspectoratul Poliției Gloreni. Eu am întrebat de vreme că să aveți ce ați vă adresează de orice. Eu vă spun bună ziua, vreau să încep de la cei care avem în domiciliu. Dacă în anul 2015, practic, am avut cazuri cu perioada la un an, anul acesta deja avem înregistrate în jurul 8 cazuri. Deci eu vreau să vă vârsta cea mai frecventă la care ajungem să abandonăm domiciliu este vârsta de 7 ani, explodări, de muncă. Sunt diferite cazuri sau chiar puteți să ajungeți să fiți impuși de cineva în sclavie, în robie, să fiți impuși la comiterea diferitor contravenții sau infracțiuni. De aceea vă rugăm foarte frumos, atunci când aveți o problemă, nu vă gândiți să abandoni domiciliul, că sunt soluții, dar nu recurgeți la abandoni domiciliul. Sau chiar dacă aveți încredere în prieteni, rude, apropiați, o frați, ori mai mari. Eu înțeleg că este greu, adică să fiți în grija bunicilor, mă rog, iau o vârstă mai înaintată, nu înțeleg, adică nu percep, adică problemele din ziua de astăzi care sunt în univers. Și la școală copiii ajung să se bată, să spunească de bani. Eu știu rechizite școlare sau niște lucruri pe care aveți nevoie sau chiar niște recurse, niște produse alimentare, o să ajung adică să fie de atentă în faptele dumneavoastră. Deci vă rog, fiți calmi, păstrați-vă calmi, chiar și dacă există o problemă, găsiți o soluție pe cale pașnic. Nu ajungeți să recurgeți, adică la metode de este agresive, să abuzați fizic de cineva sau de obicei băieții mai preferă să tragă cuțile de gură, să fie pieni, să mai sunt cazuri când colegii dumneavoastră pe internet și la persoane cu care nu le cunoașteți. Fiți atenți, adică cu cine comunicați, cine este pe fața, adică în spatele pozei care este plasată pe rețeaua de socializare. La fel, rețelele ce este, adică poate să fie tot interlocutorul, tot cu cine a discutat, persoana care a discutat, adică se poate, adică vedea toată discuția care ați avut-o chiar și un an, 2 ani în urmă. Așa că aveți grijă cu cine discutat, ce planuri aveți cu electricitate și a fost electrocutat. La fel, afară se încălzește, așa. Copiii încep să iasă la plimbare, prin parcuri, la păduri. Vreau să vă atenționez să nu vă jucați cu foc. Să nu începeți să vă duceți la scăldat, că apa este foarte rece și adică poate să ajungă chiar la un caz de deces. Doamne ferește cazuri de nec. Nu dă, Doamne, să avem, adică pe raionul nostru nu dă de copiilor. Arderea acestor straturi. Tot în ultimul rând vreau să vă atenționez, poate cunoașteți din sursele masă, interzicem, adică să plecați la acest meeting. Plecați însă, aveți în vedere, chiar dacă vă duceți la această întrunire, să fiți calmi, adică pe o cale pașnică, să nu ajungeți la acte de autoagresiune, de îmbrăcieri, de violență, de cuvinte necenzurate, fiindcă persoanele care vor fi depistate că au aplicat violență sau au fost agresivi, adică vor fi identificate și ca urmare adică vor fi atrase la răspundere. În Republica Moldova desfășoară operațiune motocicliste. Trag atenție la băieți care aveți motociclete, fiți atent dacă aveți permis de conducere. Mergeți atent că accidente avem în Bolțeni, unde în urmă sunt traume, decedați. Acestea sunt metode adică agresive și sunt interzise de lege și ca urmare persoana care va fi depistată, adică va fi pedepsită. Dacă cel puțin 4 ore aveți lipsă nemotivate, că aceste lipsă n-au fost nemotivate, la un demers, înainte de 18 ani își corectează comportamentul, adică este transmis la altă evidență și la fel este listat de polițist și la domiciliu, și la școală, și învățământ, o doriți să plecați undeva mai departe, evident că o să trebuiască, adică instituția o să ceară de la noi un certificat dacă parcursul a fost elev în instituția dată, adică a avut un comportament adecvat, adică nu s-a aflat la evidență. Așa că gândiți-vă în primul rând la toate faptele dumneavoastră. La consumul de alcool, adică să nu consumați alcool, adică acum se organizează raze și perioada de 16 ani care își execută pedeapsa în istorie din Republica Moldova. Și avem și fete, în jur de 21 sau 28 de fete, avem care la moment se află în instituțiile penitenciare. Aici nu trebuie să te plângi. Și o să ajunge la măsuri. Dacă aveți o problemă, la noi este numărul telefon 902 la Glodeni, polițistul sectorului este, telefoane la director este, polițistul e în sat, suntem alături dumneavoastră în 15 minute, noi venim la apelul cetățeanului.
exemplu adecvat, adică să iei urmare de la dumneavoastră. Dar dacă o să vadă dumneavoastră sunteți agresivi și vă îmbrânciți și folosiți diferite cuvinte necenzurate și voi colegi, adică la fel ca urmare o să iei și astfel de exemplu. Dacă se va mai bun, până mâine legea dată, dar nu răspundați faceți armate, polițistul vă dă cartinistic. Astăzi am dat un coleg de vostru, fost din școală, frate mătale, caracteristică, e băiat bun sau nu? Eu am scris că e băiat bun, să zicem, că el la școală a avut probleme. Așa că vedeți că ați faceți la o școală undeva să vă trebuiască ceva, noi să vedem în vedere de comportamentul dumneavoastră, activitatea noastră. Adică de la noi solicite, de exemplu, orice, pentru comportament agresiv, pentru comiterea infracțiunilor sau contravențiilor, pentru folosirea substanțelor narcotice, pentru abandon școlar, că sunt diferite motive, așa că aveți grijă chiar și la consumul de culturi alcoolice. Doar direct să fie depistat seara când vă duceți la o discotecă sau chiar v-ați reținut la o serată școlară și într-un caz cineva, vreun coleg, să vă propune. Eu vă spun și vă Să nu înțeleg.